dentare se împart în coroane dentare estetice sau coroane dentare neestetice, metalic, metaloceramic sau zirconiu. Diferențele între ele, cum v-am mai spus la început, este în primul rând din punct de vedere estetic. Metalică este o coroană argintie, total metalică, fără niciun aspect estetic. Coroana metaloceramică este format dintr-un miez de metal pe care se îmbracă în ceramică cu aspect estetic, iar coroana de zirconiu este o coroană total estetică, fără niciun pic de metal. Mai există și coroanele EMAX, indicate foarte mult în zona frontală, total estetice, din ceramică integrală. Ele sunt cele mai frumoase, să zicem așa, dar cu o rezistență mai scăzută, nu se indică pe zonele de masticație. Cea mai bună coroană pentru zona de masticație este coroana metalică.